zi. Asta-i pentru mafioți și pentru șmecherii toți. Nicolae Guță, împreună cu PAJ. Mafia, brigada, mafia, încerca să mă vânăsc, dar nu reuși. Am ajuns prea departe ca să mă opri. Urmăriți-mă de vreți și prin satelit. Cu toată tehnologia tot m-am fraierit. Nu mai încerca să dans de urmele mele. Sunt pe insulă în vacanță cu fetele mele. Tare și nimeni nu poate să mă doboare, fiindcă m-am baloane. Tot timpul rămân în picioare, nu mă duc la vale. Găsesc o scăpare. Tare și nimeni nu poate să mă doboare. Am putere mare când e vorba de cercare. Vă las ochii în soare. Vă trimit Am mai dat-o la mă. de vreo câțiva ani de zile. Mă căutați că sunteți după mine.